Suspendarea contractului și crearea unei comisii de anchetă privind acordarea dreptului exclusiv firmei Frontera Resources International de a explora rezervele de gaz și petrol din Republica Moldova. Asta cer mai multe organizații neguvernamentale, reprezentanți ai diasporei și experți independenți. Autorii apelului spun că firma americană ar fi fost favorizată, iar tranzacția ar fi dubioasă. În plus, specialiștii avertizează că proiectul se poate transforma într-o catastrofă ecologică pentru țara noastră. Noi cerem suspendarea contractului de pe 2 ianuarie 2017 semnat între Ministerul Mediului și compania Frontera Resources International. Noi, pe lângă asta, solicităm crearea unei comisii mixte care să investigheze modul cum a fost organizat concursul. Reprezentanții societății civile propun ca în comisia de anchetă să fie incluși experți independenți, dar și din Centrul Național Anticorupție și Consiliul Concurenței. Dacă structura va constata abateri grave la încheierea tranzacției, onegiștii spun că vor cere rezilierea contractului și repetarea concursului. Demersul este semnat de un șir de organizații, printre care Transparency International Moldova, Centrul de Resurse Juridice, Centrul de Analiză și Supraveghere în domeniul energetic, mai mulți experți independenți, dar și cetățeni din diasporă. Membrii organizațiilor non-guvernamentale spun că proiectul prezintă numeroase riscuri și dezavantaje pentru țara noastră. Considerăm că procedurile care au stat la baza deciziei de a transmite în concesiune au fost defectuoase. Nu s-a respectat prevederile privind transparența decizională, nu a fost consultat suficient acest proiect. Suspiciunile legate de faptul că Frontera, compania respectivă, a fost cumva favorizată, pentru că am depistat din presă și din declarațiile făcute de către oficiali că au avut loc întrevederi între reprezentanții guvernării, Partidului Democrat, și reprezentanții companiei cu mult timp înainte de lansarea concursului privind selectarea companiei. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că în fântânile noastre, din zonele unde vor avea loc asemenea exploatări de gaze, nu vom mai avea apă potabilă, ceea ce va ridica noi probleme pentru asigurarea cu apă a populației locale. Până la urmă vom rămâne și fără aceste resurse, dar în schimb cu ape otrăvite și cu posibilitatea declanșării unor mini-cutremure. Totodată, experții îl contrazic pe ministrul mediului, Valeriu Munteanu, care a spus că Frontera Resources International va efectua doar cercetări, iar dreptul de a exploata resursele îi va fi acordat doar după ce va fi încheiat un nou contract. Este expres indicat în contract că se oferă și dreptul de exploatare. Mai mult ca atât, guvernul își asumă obligația de a susține și a ajuta compania respectivă să obțină toate permisiile necesare pentru exploatarea zăcămintelor depistate pe teritoriul Republicii Moldova. Ministrul Mediului nu a răspuns la telefon pentru comentarii. Menționăm că guvernul a semnat un contract cu firma Frontera Resources International, prin care aceasta a obținut dreptul exclusiv de a explora resurse de hidrocarburi pe o suprafață de aproximativ 12.000 de kilometri pătrați în bazinul Dobrogea din sudul Republicii Moldova. Compania americană are sediul la Houston, statul Texas, dar fondatori sunt offshore-uri din Delaware și insulele Cayman. Totodată, în mai 2016, șeful PD Vladimir Plahotniuc s-a întâlnit în cadrul vizitei sale la Washington cu președintele acestei firme, Steve Nicandros.